Exact așa spus zice Andrei. Ia du-te mai în față. Să dăm o cul locației. Uau, ce tare. Când i-ai zis Margareta, aici... Stând lângă tine. Stând lângă tine. Poți să-mi dai un semn? Stă lângă noi. Margareta, dă-ne un semn. Eu simt prezența. Ce? Am simțit prezența de când eram cu mașina. Nu ține foarte despre mașină. Mergem acolo, să dăm un ocol. Margareta, poți să ne dai un semn? Dacă ești de aici? Ha? Păi și nu poți să mergi? Ha? Stai că pe tine te atacă acum. Nu ești protecția asta. Ești malata mea, ți-a mers căcat jos din picioare. Să ne auzi. Să ne auzi. Gata, e aici. Dă-ne, că ne face semn acum. Gata. Ești maluat. Aici, aici. Stai puțin, dar unde te duci un pic, iubire? Nu pot, uite-te ce am pe mâini, nu pot să mai merg. Bebe, vino puțin. Sunt la pace. E la pace. Aici. Azi că e la pace. Oameni buni, nu mai am mâini, nu știu cu ce să mai țin. Stați un pic. Trăiesc. Am fost incinerat. Cum incinerat? Aici nu ești tu, acum? Ia ține asta tu. Vorbește cu ea prin aplicație. Ce ai făcut? Bebe, te simți bine? Ia uite-te un pic la mine. Nu, acolo m-am simțit rău, ca și cum m-a luat o amețeală foarte... M-a dus așa într-o parte. Da, aici a murit ea. Într-un accident. Era cumva în brunetă, că atunci când... Doare! Eu am văzut după colț. Doare! Oglindă! Uitați cât începe să vorbească! Margareta, poți să ne dai un semn? Se aude muzica, da, încolo, undeva departe. Hai pe aici, vin un puțin, înăuntru. Să încercăm să vorbim cu ea. Margareta, am venit la tine, vrei să ne dai un semn? Zgomot. Zgomot, știu. Poți să faci un zgomot? Să te auzim? Afectez animalele. Afectez animalele? Margareta, dă-ne un semn. Vorbește prin aplicația noastră. Poate să vorbească prin animale. Dar nu e niciun animal aici. Eu în partea asta tot văd umbră. Ce vezi? În partea asta tot văd umbră. Umbră ca și cum păr negru. Acum mi-am văzut ceva. În partea asta, unde a făcut și... Ea a murit. Ea cine?
Margareta? Cine a murit? Spune-ne. Orez. Vrea, cred că, orez. Margareta, poți să ne dai un semn? Fă un semn ca să te auzim sau să te vedem. Marco, vezi ceva? Simți ceva? Da, mașină. Mingiuță, ia ține tu, mă duc și... Eu nu pot. Mulțumim, Andrei, mulțumim. Dar voi ați auzit clar, nu? Când a făcut ps, ps. Chiar aici, după colț, a fost. Pe marginea asta. Aici? Da. Margareta, dacă ești cu noi, poți să aprinzi una dintre mingiuțe? Să ne dai un semn? Aia tot se aud, nu știu ce se aude, că se aude ceva în partea asta. Vrei să duci pe acolo? Și că sunt pași în partea aia. Poți să aprinzi o mingiuță? Margareta, am venit pașnic aici. Chiar lângă minci. Margareta, aprinde o mingiuță, doar trebuie să o atingi. Dă-ne un semn că ești aici cu noi. Pune mingiuțele un pic mai distanțate.
Simți energia? Da. Simt o energie. Margareta, vorbește cu noi. Prin aplicația asta care am pus aici pentru tine. Bună seara, bună seara. Ridică telefonul puțin mai sus. A, se ridică așa? Bună seara, bună seara. A, nu, nu, de unde? Aici. Margareta, vrei să vorbești cu noi? Vorbește prin aplicație. Unde ești? Dă-ne un semn. Aici, în fața. Scoțian. Scoțian. Margareta, am venit pentru noi, pentru tine aici. Viața ei a fost luată. Viața ta a fost luată. Cum? Cum ce? Ai murit? Să dacă le zici. Ce ți s-a întâmplat? Margareta Ștefănescu. Blanche. Blanche. Bună seara, bună seara. Cum ai murit? Ne spui și nouă. Vrei să plecăm? Dă-ne un semn. Vrei să te arăți? Ochii albaștri. Cine are ochii albaștri? Nu pot să. Ia, poate are ea. Nu. Nu? Tu. Poate să răspunde. Iubit, de tine vorbește aici. Dar nu știi ce ochi avea? Era alb negru. Ochii albaștri este pentru tine aici, Margareta. Da.
Dacă vrei să comunici prin ea, vrei să ne spui ce ai pățit? Sunt un protector. Sunt un protector. Margareta, ți este dor de ceva? De cineva. Sau de cineva? De ceva? Sau de cineva? De cineva nu cred. Wow, e prima oară când răspunde. Ce a zis? Nu! Trebuie să văd asta. Deci e prima oară când răspunde așa. Nu! Uitați-vă că a spus nu. A întrebat nevastă mea dacă este dor de cineva sau de ce. Și știi că până acum nu răspunde așa. N-a răspuns niciodată cu nu. Andrei, tu ai încercat programul. Wow! Mai pregătiți întrebări, ce să mai întrebăm? Laura? Da, e prima oară când a răspuns nu. Margareta? Vrei să ne dai un semn? Ca să știm că sufletul tău încă este aici. Margareta, auzi zgomotul de afară? Tot în spate. Margareta, vrei să ne spui? Margareta, auzi zgomotul de afară? Pereții dețin secrete. Wow! Margareta, ești singură? Da, mi-a plăcut atunci când s-a auzit psul ăla tare și părul ăla negru. Sub telefon. Trebuie să dau așa când văd. Dar de ce nu se vede? Ce? Sub telefon ai o deschizătură, uită-te. Ia, sub telefon ai o deschizătură, uită-te. Sunt din anii 1700. Ești. 1900. Păi cum așa? Este altcineva aici. Nu e ea. Cineva. Zim, ce e sub telefon deschizătură? Așa zice că sub telefon ai o deschizătură, uită-te. N-ai nimic. Nu e nimic aici. Sunt din anii 1700. Ia, nu mai focalizează. Cine ești? Acolo. Unde Marco? Medalie.
Oprim ăsta. Dar nu e deschizătură, dă-te mai jos tu cu telefonul să le arăți. Nu e nimic. Ea este aici. Da, e care a murit în ziua anunții. Și are și aici scris. E ceva aici. Unde? Este, este. Avea 11. Hai o pauză până la mașină. 1936, da. Și aici au fost foarte multe accidente și oamenii care treceau pe aici auzeau plânsete de copii. Plânsete de copii și accidente, dar o grămadă. Chiar este real. Deci o și simt și chestia aia care am și văzut aici după... O și simțim. Și mețiarul ăla care m-a luat acolo. Treci. Treci la mașină. Ia-o pe aici. E nuntă undeva acolo. Da, e o încărcătură foarte mare aici, oameni buni. Aici pățeam cum am pățit la conac, dacă mă suteam. Da. Pentru că am avut amețele și m-a tras într-o parte, așa era, o sănătă toată. Când mi-ai zis tu, nu, iubire? Da, da. Am zis că o să cad jos, de-aia ți-am zis. Stai că m-a luat amețeala. Nu e miros greu, eu n-am niciun miros, nu sunt Marco. Este altceva. E o putere. Și acolo după colț. Sare, da. Sare. Și s-a auzit părul negru când m-am uitat. Mi s-a retras. Eu sunt din zona și mireasa a apărut de mai multe ori pe stradă, trece dintr-o parte în alta. Unde Ali? Da, este real. Chiar am vrut să vedem, să ne convingem noi dacă este real. Și chiar este, adică chiar am simțit-o. Noi chiar am vrut să surprindem, să vedem ce e, da? Am vrut să văd că adevărat așa este, e adevărat. Vadă. Ia uite, poliție. Căută poliția, jandarm, ce era? A aprins becurile și a plecat în spatele meu. Da, da. Lasă, nu mai, lasă așa cu lumină, poate. Cu care lumină? Mai slab un pic. Păi n-am. Nu? Asta e. Asta e. Că poate apare așa. Dar eu după zi am văzut părul ăla negru. Când de acum am uitat, s-a retras. Da? Da. Și după aceea am văzut o chestie, nu știu ca ce era. Ai văzut cum am văzut pe mine în pădurea aia neagră? După pom? Uh-huh. Ceva genul. Da, da, da. Mulțumim, doamna Silvia, mulțumim. La fel. Hei, acum am văzut o umbră mare, un altă, neagră. Păi n-am cum să stau cu lumine după aia. La asfalt. Am văzut-o mai multe persoane, dar am crezut că este o glumă făcută de cineva. Nu, nu este glumă. Ali, nu știu, dacă tu ești din zonă, în ce zonă ai văzut exact? Mai jos de la Troița? Chiar la Troiță, dar aici oricum noi am văzut, n-am simțit-o. O mai fi și în altă parte?
O pauză mică. Mai sus este un fel de pod. Ok. Și mai apare și acolo la pod? De la pod mai mergem sau cum apare? O să mergem acum încolo. Nevastă mea tot zice că vede o umbră neagră. Pe asfalt era o umbră neagră. Pe asfalt? Nu era mireasa. Era, să zic, nu era pe asfalt, asfalt era un pic ridicat. Aha, da, da, da. Este chiar în jurul Troiței. Dar nu... Nu ai zis că mi-a dat semnul acum. Sunt un pic agitată, nu știu. Da, văd. Te-a agitat Margareta asta. Aha. Mireasa. E un pic agitată nevastă mea, dar nu știu. E și schimbat. Eu tot o simt, dar nu încerc să... Dar mereu trece din partea cealaltă a drumului. Am înțeles. Am înțeles, am înțeles. Nu e Margareta, e altceva acolo. Am înțeles, Marco. Ce e? Înseamnă că la vostru ți-a zis că nu era... Nu era... Ce crezi că e? Demon, nu? Demonul. Păi de-aia ești agitat așa. Și totul simt că e între jurul nostru. E în jurul nostru. A zis că e în jurul Troiței, Ali. Ali e de aici. Trece din partea cealaltă a drumului spre Troiță, niciodată invers. A, deci vine înspre Troiță, nu? Deci ea a murit în coace. Deci de-aia ți-a zis că și în partea aia se aude. Deci în partea asta e. Aha. În partea aia, știi că ți-a zis că se aude? Da, Ali a zis că da, aici. De acolo se auzeau. Trebuie să o suprindem. Și ei pe la ce oră au văzut-o? Pe la ce oră ați văzut, Ali? Era târziu, cred că 2 dimineața. Uh-huh. Am înțeles. Mulțumim, mulțumim, Ali. Ceva.
Da, e o nuntă în... într-un sat. Seara a dat foc la câmp și în jurul unei cruci, în spatele vostru, este un drum. Așa. Cine tot ești, Gabriel? Eu nu te cunosc. Tot cer să urci aici. N-ai cum să urci aici. Nu te cunoaștem. Cine ești? Scrie aici, pe chat. A dat foc la cruci? La care cruci? Că mai e în spate ceva? A dat foc la câmp. La câmp? Știi că ți-am zis eu că s-a văzut acolo, mi-a arătat o luminiță? De-aia eram agitată să mergi să vezi, să filmezi. Aha. Și este un semn făcut ca o cruce în un stâlp ceva. A dat foc în jurul crucii. Am înțeles. Cine a dat foc? Gabriel 1977, cine ești, omule? Andrei, Laura, Carla, mai sunteți aici? Să scrie în chat, că nu putem să dăm așa. Cine e ăsta? Întrebați-l că deja mi-a dat de 3 ori, 4 ori. Gabriel... Gabriela Ionesei. E femeie? Gabriel. Oameni buni, noi mai stăm aici, că chiar vreau să... să surprindem să ceva. Să surprindem. Sunteți de acord? Se simte și energia. Nici nu mă urmărește, tot a dat să urce sos aici. Normal, da. Ai luat tu... N-am luat nimic. A căzut. Acolo, în partea aia, înspre ușă. Când ai deschis, ai plecat cu el. Iubi, deschide ușa. Dogu, stai în mașină. Marco, de ce? Eu tot simt în prezența... De ce, Marco? Să ies eu un pic. Nu, tu n-ai nici... Să mă duc acolo în față? Iubire, n-ai nici ăla. Nu contează. Ok, du-te, ieși. Haide. Ieși, puiu. Poate se arată. Ok, dar nu la ora asta. Ebru, du-te în fața mașinii. N-a luat nici lanterna. Păi e lumină de la mașină. Eu nu pot să țin foarte mult. Îmi dă lumea... Te rog. Auzi ceva? Eu. Să stea în fața intrării. Mai jos. Stinge lanterna, ia!
Unde? Dar ce simți acolo? S-a auzit o femeie, o voce de femeie, hei, aici. Acolo s-a auzit? Chiar n-am auzit. Oameni buni, dați tap tap și share. Nu traversa! Hai încoa! Nevastă-mea, hei, unde țin eu cu camera acum? Bă, ți s-a schimbat și pupilele, foarte mici sunt. Nu știu câtă energie este acolo. Ia du-te tu. Cred că s-o ademenească, ia ține. Păi da, să mă duc în partea aia, de-aia mă stă. E vreo entitate? Eu? Nu,
Deci am auzit așa de clar vocea aia. Hei! Mai în față? Să mergem mai în față? Da, o să mergem. La pod, nu? Da. Referă. A, mai în față o să mergem. Imediat o să mergem acolo. Ar fi ceva, wow, să putem să o surprindem. A, înseamnă că trebuie să mergem pe jos. E de vreme ca oră. Mă gândesc că nu neapărat. Dacă era, nu mai auzeam chestiile astea dacă era prea de vreme. Mă gândesc la ora, nu? Știu, dar și-a făcut apariția și acum, că nu degeaba am auzit, am și văzut anumite lucruri. Ah, deci mergem cu mașină. Laura, Carla, sunt fixați aici sus, ce scrie Ali. Ce? Ce scrie Ali, să fixeze, ca să mergem cu mașina până. Ce? Ecranul, ce? Te simți rău? Nu știu ce. Ce te Da, am văzut-o. E mai în față. Oare trebuie să punem imagine ceva? Dar nu prea se simte bine. Cred că l-a atacat pe el. Ia, ăla de ce claxonează? E un rătat. Ține tu aici camera și să vadă lumea. Unde soții? Că mi-e frică să nu dea... Țin mai așa camera, să nu... Iar îmi dă restricție. Se face dreapta, a zis? Da. Ali, tu zine dreapta. Acolo, mai bine. Aici e un drum mai... Și chiar la intrare pe drum, în dreapta, este locul unde a dat foc. Aici e parking. E un loc...
Aici e podul ăla. Trec podul? Sau ce e ăsta aici? Da, e... A? E în fel... Pot, cred. Dreapta. Aici se face drumul ăsta? Aici, dreapta, nu? Ăsta cred că e singur. Arată-i. Da, aici. Să nu arăt unde suntem. Aici. Și aici unde e crucea? Asta. A, asta, asta e crucea. Și la cruce ce facem? Și aici atât de foc. Mai unde să o faci? Nu. Cred că mai în spate. Și unde parchez? El a zis că ai unde. A dat foc în jurul crucii. Am înțeles, dar unde parcăm? Asta zic pe drum, dacă aici mai trec mașini și să nu facem probleme. Păi și la crucea asta ce a făcut? Ce s-a întâmplat? În mare. A, n-am cum să intru cu mașina asta. Bună seara, bună seara. A dat foc și prin zona asta a apărut. Da, știi cine a dat foc? Ea? Ea a făcut, nu? Da. Doar să mergem pe jos? Aia, mă gândesc, dar unde era parcarea aia? Și să mergi pe aici, pe jos. Bună seara, bună seara. E departe, eu. Na? Aici e. Vezi? Da. Vrei? Să riscăm așa? Da, am mergem pe jos, că nu avem multă soluție. Să-mi iau și o vestă pe mine, că mi-e frică. Încep să mă gândim. Și Ali, n-ați avut curaj să coborâți toate jos, că n-ați văzut-o? Curentul ăla de acolo face scurt circuit. Laura, cum să fixez ăla, Laura? Ce să fixez? Bravo, Carla! Avem, avem. Ai luat toate alea de acolo? Nu? Că e deschisă. Avem, avem.
Wow! Ia uitați-vă, oameni buni, ce întuneric e! Se vede? Numai noi și stelele. Ce-i cu crucea aia de acolo? Ali. Ali, ce-i cu crucea aia? Că e mai departe de crucea aia. Ia uși și tu mai în jos un pic. Păi eu. Așa. Sincer, nu știu, eu vă zic ce am văzut atunci. Am înțeles. Dacă îl cauți și îl găsești, trimite pe Instagram. Aveți, ai contul nostru pe profil. Mă las o baterie. Vezi? Da. Ia-l pas. Gata. Se duse. Ce? Mai înceta? Am o grămadă, dar am elene acum să o schimb. Dar avem mult? Nu. Că nu-mi dau seama. Și poți să iei pe aici? Nu, e bălării, sunt bălării, nu? Un an sau doi. S-a întâmplat cu arderea. Băi, eu în spate aud pași. Allah. Și apropo, uitați, mi-a terminat bateria. Nu sunt clopoții. E de la curentul ăsta care e alea vechi. Asta din fața mea, dar nu mai merge. Trebuie să schimb bateria. Și unde e crucea? Ăla e? Uite, ăsta e crucea. Hai să vedem. Am ajuns la stradă. Facem dreapta, schimbăm bateria la bec. Ia ține tu ăsta. Gata. Avem baterii noi. Nu încoace. Ali, nu putem să cobor cu mașina și, care o am aici. Și pe aici s-a văzut și ea? Și aici s-a văzut și ea, nu? E așa un semn simbolic, cred. Cum?
150.000 de soldați români căzuza cotul Donului. 1942. Deci aici s-a întâmplat în Donului. Dumnezeu să-i odihnească, da. Bătălie. Și aici a fost văzută, da. În jurul crucii a dat foc și prin zona asta a apărut. Am înțeles. Foarte tare. Hai să punem aplicația să vedem dacă zice ceva. Dacă este aici pe lângă noi. Wow, ce întuneric e. Margareta! Nu, întreabă dacă este cineva cu noi aici. Sau, e vreo entitate aici acum cu noi? Să răspundă prin aplicația asta care o avem. E cineva aici acum cu noi? Ce se aude? Pocnitor. Dar noi mingiuțele le-am luat de acolo? Nu știu cum le-am luat. Nu. Noi am uitat și mingiuțele la locație. Și aplicația nu vorbește nimic. Hai. Cineva e cu noi? Eu? Hai să mergem acolo. Că nu e nimic aici. Mamita, acolo am simțit activitate. Da, acolo. Aici nu simt nimic. Nicio activitate. Tu simți ceva? Nu, acolo. Acolo e. Nu le-ați luat. Foarte frumos. Ne mai spunea Laura. Vai, deci nici oamenii noștri nu ne ajută. Acolo, acolo am auzit clar și când mi-a zis hei. Și până acum, dar tare. Am făcut de două ori eu? Abia aștept să ascult înregistrarea. Da, de două ori. Pune în jos, nu mai ține în fața mașinii, că le vorbești cu ăla. Dă-te mai așa, dă-te. Nu simt nimic. Nici o energie. Of, of, of. Mergem să luăm mingiuțele. Mergem la locația din nou. Știu că le găsim acolo, dar să nu uităm că mai mergem în locații. Andrei, bro! E, ne-a luat pe noi aici foarte mult în energie. Să fiți atenți pe drum. Cum ține nevastă mea cu lanterna, poate apare, poate vedem și noi, vedeți și voi. Acolo chiar a fost apariția. Am văzut, a
cineva poze? Au făcut. Ai noștri sunt cu pozele. Carla, Laura, ați făcut ceva? Muzica, un plânset. Da, am auzit și eu. Auzit? Da. Un plânset. Da, uite-te tu pe jos pe unde mergi. Eu? Te rog. Așa, acum ține așa pe drum. Da? Știu. E în jurul Troiței. E ora 12 fix. E bine. Fix acolo va apărea. Ia. Iar s-a auzit. Acum să mai aude muzică sau ceva. Oprește. Dar nu înțeleg, ne urmărește asta? Pasărea asta. Dinozaur. Este adevărat ce noi am venit să ne convingem. Da, am vrut să ne convingem cu toată chestia asta. Dar noi așteptăm cel mai mult și cel mai mult aparatură. Deci noi dacă vom avea și aparatele alea cât mai repede, va fi super. Bucuveaua prevestește moartea, cum se zice. Nu vreau, iubire. Să ajungem la locație. Să vedem ce va fi. Oameni buni. Tap, tap. Aici era. Am ajuns la locație. Am ajuns la Troiția. Mingiusele sunt aici, dar de ce nu? De ce nu s-au aprins? Poate s-au aprins când am plecat noi, nu? Este vreo entitate aici cu noi? Da.
La Belu. E vreo entitate aici acum cu noi? Să ne răspundă prin programul ăsta? Privat. Privat. Poți da un semn? Ne poți da un semn? Ai ajuta. Da, te ajutăm. Iar mă iau mețeală. Simt... Te putem ajuta dacă spui ce ai pățit. Vine poliție, vine închide-o. Hai. Da. Hai de intru, unde te duci? Păi... Acum... Da, am luat, am luat. A trecut o poliție, mă. Da, cam nimic. Am văzut. De-aia am zis că nu e ok. Amețeală. Unul singur, Andrei. Mulțumim pentru cufăr, Andrei. Erau trei, da. Mulțumim. Nu ne-am luat protecție de Gabriela. Acum. Amețeala te ia din cauza că sunt energie cu ea. Ai înțeles? La un moment dat am simțit ceva lângă urechea mea. Lângă urechea? Știi când stă cineva lângă urechea ta? Da. Parcă ți-e așa din auz, știi? Aha. Uh-huh. Mai ai pui meu? Din asta? Mai stăm un pic și mergem iarăși. Chiar vreau să văd dacă s-o prindem. Oricum este acolo. Doar că nu vrea acum să se arate. Da, aer păzit. Nu am văzut fața decât părul negru. Uh-huh. Aia nu era ea. Era ceva mai modific. Moderatorii noștri dragi, puteți afla culoarea părului? Negru era, dar nu era de față. Culoarea părului care era la... Da, oricum nu cred că e ea. Nu mai este ea. Nu era ea. Ea nici nu e aici îngropat. Pentru că și aia pe șosea, și aia pe șosea... Da, taică s-o, exact, taică s-a făcut o troiță în numele ei aici. Dar ea e îngropată la cimitirul Belu. Păi și de obicei cam vântuie locul unde a făcut accidentul. Da. Ce acolo vântuie locul. Dar nu mai e ea.
mă gândesc. Păi, The Demon. Da, 24 sau 26 de ani. Acum e ca și cum se răzbună. Moare. Da, da. Exact. Accident de mașină, da, Alexandra. Așteptăm încă un pic ca să vedem ce se mai întâmplă. Trebuia să o parcăm cu fața. Da? Da, ca să vedem încolo. Ia ține. Stai să treacă mașina asta și după aia dau lumină. Ce mă doare mâna asta? Mâna, mă luat în durere de mână. Ia. Noi nu căutăm dovezi, ce dovezi să căutăm noi? E vreo entitate aici, acum, cu noi? Cine scrie? Nu știu, e... Dovezi. Da, într-adevăr, să vedem și noi, ca și alți dacă oameni care au văzut. Sau nu, dar în rest... Aici e foarte multă activitate. Înăuntru, când intru acolo? Da. Mâna stângă pe mine mă doare. Și capul îngrozitor, nu mai zic. După. Că se aude, da. Mamă, deci ăla ar fi belea. Dar eu am văzut și capul, nu numai că am auzit. Când dar nu era telefonul la tine, nu? Nu, nu era telefonul la mine. Aia e prostia. Da, pentru că tu... Știi când să se aprindă, să se arate la tine, eu. Eu așa m-am impus. Știi când nu mai e cameră, să nu-i surprins. Da. Avem. Mulțumim. Mireasa, propriu zis,
Trebuie să iasă de acolo, din partea asta. Și noi poate surprindem, adică din zona asta. Stăm aici până mai târziu, dacă... Da, nu mai ajungem în parte. Păi nu, important e aici, că chiar... Chiar vreau să surprind, da. Noi am venit așa să vedem chiar dacă e adevărat. Mi se pare că e. Era ora 3 dimineața, am găsit și video. Dăm pe Instagram, Ali. Ai pe profil. Uite, te ajută moderatorii noștri. Ali, dar se simt energiile aici. Chiar se simt. Laura, mulțumim. Așa, o presimțire cu să apară. Păi asta vreau și eu. Ne-ai trimis pe Insta? Se foc. Am văzut ceva negru acolo. Unde? În zona asta. În zona asta? Aici. Mersi, mersi, Ali. De gardul ăsta. A, ce ți-a trebuit? Zice, a luat foc atunci? Drept. Acum mai văd și partea aia. Mă gândesc că mai sunt și spiritele lor care au mai murit. Ar fi tare să vorbim unul din ei. Ați că au mai fost accidente. Da. Focul era în zona crucii, am înțeles, Ali. Am crezut că ai surprins-o pe ea. Nu, eu am crezut că ai surprins-o pe... Mireasa. Copacul se mișca la un moment dat. Nu se mișcă, nu? Nu. Eu cum se miște, mă, pui? Mișcă. Copacul? Da, uite ăla din fața noastră. Adică... Face așa. Ăla de acolo. Sau doar eu le văd. Tu? E un copac aici, cei care văd. Că se mișcă, zice, dar... Sunt lucruri pe care probabil doar nu le văd. Da. Să fie un pic întuneric, poate... Lasă, lasă, se închide. Mersi, mersi. În fața voastră e ceva. O fi? Eu tot văd, ți-am zis că am văzut și în partea asta, dar umbre negre. Apoi am văzut.
Noi am tăcut un pic, ascultăm. S-a auzit ceva. Ca un urlet. Vrem să surprindem pe live. De-aia suntem aici. Stați cu noi aici, poate surprindem ceva. Dacă s-a arătat la toată lumea... În fața ta, Evro. Marco... În fața mea, Marco, tot văd umbre negre, dar apar și dispar repede. Și pomul ăla, la un moment dat, l-am văzut că se clatină, dar probabil doar eu l-am văzut. Oricum am o presimțire că se va întâmpla ceva, să vedem. Marco, doi am văzut și eu, unul în partea asta și unul în partea cealaltă, umbrele alea negre pe care, nu știu dacă și tu tot pe alea le-ai văzut. Eu cred că sunt mai mulți aici. Vrem să surprindem când intră înăuntru. Să vedem. Dar oare nu scrie ora decesului ei? Care trebuie? 1900 și ceva de 1930? Nu? Da, la ora. A fost noaptea. Unde era umbră? Vin mașini și nu pot să țin foarte mult lumină. Am văzut o stea căzătoare. Pune dorință. S-a dus în jos așa, a căzut. Pune dorință. Așa se face. Eu. Dar cum se duce spre pământ? A, se oprește. Aia când a strigat, hei, glând așa, știi? Aha. Era ceva malefic să te... Ca și cum se ascundea. Bă, ce circulat e drumul ăsta, bă, frate. La fiecare 2-3 minute vin mașini. Mi-am pus o dorință, da. Andra! Bună seara! Oameni buni, stați alături de noi că... O să surprindem ceva. O să surprindem, sigur, așa am presupus. Bună seara, bună seara! Bună seara! Nu se aud niciun câine. Nu sunt câine aici.
oprește vreo mașină, mergem. Plecăm. Dacă vine din spate. N-am chef de niciun. Nu, nu, sunt câini aici. Nu e Gabriela, nu e nimic. Aprindem lumina, uitați-vă, în caz că vedem ceva, imediat poze, poze. Și acum puteți, da? Nu, no, iar vine. Foarte bine, Laura. Ce mai poze? Face poze azi în continuu, da? Vedem ce iese. Ea trebuie să vină din stânga. Adică pe partea noastră, înspre Troiță trebuie să intre. Adică trebuie să vin, trebuie să lăsăm așa telefonul. Eu vreau să văd dacă poate. A? Așa, atât. Nu, atât. Așa. Ca să se vadă și da. Poarta, ușa, intrarea. Iar vine o mașină. Ce mă doare cap. Te doare iar? Mă doare rău. Și m-a luat iarăși amețeala aia acolo. Te iau să te citesc, da? Deci că intră prin mine. Ceafa, ceafa. Ceafa, da, ceafa. Și iarăși mă luase amețeala aia, Marco. Care am simțit-o acolo jos. Deci când pierdeam conștiință. Ai, mă? Da, așa avem amețeala. Nu ești singură. Mulțumim, Andra, mulțumim. A, și pe tine te dori. Iar vine o mașină din spate de data asta. Exact, Marco, exact. Eu? Ceva am făcut pss. Aha. Eu când ți-am zis atunci. Din partea aia, tot din partea aia. De aici ai auzit, nu? Da, din partea aia. Când mi-a zis mie, hei. Mai stăm un pic, Carina, de ce? În dreapta unde? În dreapta... stai. Aici, prin zona asta am văzut și eu ceva, dar ceva alb. Aici zici, Marco? Dreapta tare. Dreapta tare. A, e tarla. Și în stânga și în dreapta e tot tarla. Da. Acum te citesc, iubire. Ăștia, din mașină. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi.
Mergem cu aplicația. Oh. Ai luat lanterna cu ceva? Perfect, hai. Aplicația asta o să ne ajute, ușor, ușor. E vreo entitate aici, acum, cu noi? Ne răspund și nouă, prin aplicația asta care avem? Astă seară. Astă seară ce? Ne dai și nouă un semn că ești aici? Nu mai ține spre mine. Așa, jos, așa. Ne dai un semn că ești aici? Vorbește cu noi, prin aplicație. Îți dau voie să ne iei din energie. Am doar 5 ani. Ai doar 5 ani? Copii care au murit aici? Ba, da, într-un accident. Ziceau că se auzeau și... Mai nimic. Ziceau că se auzeau și plânsete de copii. Da. Un demon aici. Un demon aici. Wow! Eram sigur. Eram sigur. Eu tot văd în lateralul meu ceva, nu știu ce. Păi te-a atins pe tine. Vrei să ne faci rău? Exact ce a spus voi. Laura, da, exact, înainte am spus că e un demon. Nu este ea. Asistent medical.
Dacă e un demon aici, poate să se arate? Vreau să te arăt. Demon! Oricum știu că ești aici. Nu mai ține, vine ăla cu lungul. Ia. Ce se aude? Păcuzeau. M-a trecut un fior. Cosmin, ceva noutăți? Exact, Alexandra. Ah, mă atacă în spate, babe. Vrei să plecăm? Dă-ne un semn! Băi, în continuu din mașină. Mulțumim, mulțumim, Melissa. Îți dau voie, stai aici. Ia ține asta. Și ține lantana mini. Îți dau voie să ne iei din energie. Dacă ești aici, dă-ne un semn. Iar vine o mașină. Frate, m-au disperat mașinile astea. Mulțumim, mulțumim, Melissa. Babe, da. Dă-te de acolo. Dă-te. Că te-a afuns. E moale, am apăsat și eu. Care copac? Uite cum e luna. Unde? A, luna, portocaliu, în față, da. Melissa! Da, Zănuța zicea că aici se mișcă, dar eu nu... Ăsta.
Ne dai un semn dacă ești aici? Adriana, mulțumim mult! Elisa, te așteptăm! Mulțumim! Li arrivi. Noi tot așteptăm. Ai de gând să ne dai un semn? Uite, îți las aici mingiuțele. Eu le-am aprins pentru tine. De cât trebuie să le atingi? Eu să nu știu telefonul aici. Ai suport tu? E în geantă. Ia ține pe ăsta. Ce anume ai văzut, Melissa? Au fost mai multe umbre. De ce ai făcut? Să mă uit un pic și aici. Hai, dă telefon. Fără lumini. Mai bine. Și se vede? Păi se va vedea mingiuțele, nu? Sau lăsăm lumini, da. Așa.
Gata, oameni buni. Am și surprins-o în poză, pe mireasă. Hai să... Am luat, două au fost, nu? Două mingiuțe, nu? Da. Du-te acolo să te filmeze. Stai! Nu găsești lanterna, ai laptă. Da. Lângă, mai du-te. Acolo, hop! Prea mult! Acolo! Gata, ați făcut poze? Hai, vino! Perfect! Gata. Ai arătat-o, nu? Nu am arătat încă. Mai încolo arătăm. Mai așteptăm, mai avem poze, dar acum... Acum mă auziți? Trebuie să-i zicem că să rămân aici. Da. Hai, începe. Singur am venit. Singur am venit, singur plecăm. Singur am venit, singur plecăm. Singur am venit, singur plecăm. Voi, entitățile și energiile negative, rămâneți aici. Păi, da, trebuia să ieși și tu. Așa trebuia? Hai, hai. N-am știut. N-am... Se vede pe diagonală, nu se vede în față. Mai facem o dată. Eu ziceam să nu vină... Eram cu poliția asta acum. Poliția e... sub orice critică. Vor să-ți dea amen și alte alea. Hai! Acolo! Rămâi acolo! Arată-te dacă ești aici! Du-te, atinge-o pe Ebru! Hai, iubire, treci! Gata! Haide!